Bună seara, măi, oameni buni! Vă dau o veste proastă, deoarece am făcut accident. Haideți să vă arăt de pe acum cum arată pereții. Deci, ia uitați, așa arată aici și aici în partea aia. După cum vedeți, ni s-a dus vopseaua, se vede bine pe cameră, da? Deci, prieteni, vă zic sincer, stai așa, vă zic sincer, am făcut accident, ca să credeți, un pix mi-a alunecat din mână și am zgălit aproape toți pereții. Nu știu din ce cauză, iată că nu știu câte minute s-au întâmplat, dar nu garantez că e accident sau cine știe ce-o fi. Da, am făcut accident, prieteni, sunt foarte stresat, nu glumesc. Este foarte greu, de asemenea, când pățesc un accident sau cine știe lumea ce-o fi, da, vă dați seama, eu nu glumesc, nu mă afectează nimic, mă stresează chestia asta pentru că, na, vă zic sincer, nu e de glumă, da, nu e de glumă deloc. Vă zic sincer, prieteni, încă de acum stresat, foc, mega foc. Nu pățiți ce am pățit eu, așa că fiți mai atenți.